Peste 300 de militari cu aproximativ 60 de mijloace tehnice din cadrul batalionului 151 Infanterie Războieni vor participa la exercițiul multinațional Anaconda 23, ce va avea loc în Polonia în perioada 28 aprilie-18 mai. Militarii români se vor instrui alături de alte structuri membre ale NATO și partenere, exercițiul Anaconda 23 reprezentând cea mai înaltă formă de instruire a forțelor armate poloneze și unul dintre evenimentele majore de instruire în cadrul NATO. În acest context, începând cu data de 24 aprilie, convoaie de personal și tehnică se vor deplasa pe căi de comunicații rutiere din garnizoanele Iași, în vederea participării la acest exercițiu planificat încă din anul 2021. După aproximativ un an de zile de planificare, am ajuns la momentul în care vom începe execuția exercițiului Anaconda 23, un exercițiu extrem de important pentru forțele armate poloneze, cel mai important eveniment de instruire al acestora și un exercițiu care este conectat cu marele evenimente de instruire de la nivelul NATO. Batalionul va participa la acest exercițiu cu un număr de peste 300 de militari, aproximativ 60 de mijloace tehnice, iar elementul de noutate sau provocarea o reprezintă faptul că ne vom testa capacitatea de dislocare pe roți până în Polonia. Așadar, suntem în proces de dislocare către poligonul de instruire din Polonia și ceea ce este la fel de important este faptul că în cadrul exercițiului batalionul va lua sub comandă elemente din cadrul armatei poloneze și armatei slovene. Așadar, vom fi un task force, un grup de luptă româno-polonezo-sloven în cadrul acestui exercițiu Anaconda 23. Batalionul Ieșean, unitate din cadrul Brigăzii 15 Mecanizată Podunalt, s-a înființat la 15 septembrie 1994. În cei 28 de ani de existență, Lupii Negri au participat la 10 misiuni internaționale de menținere a păcii, în zone ale globului precum Angola, Bosnia, Albania, Irak și Afganistan. De asemenea, militari din acest batalion au participat la numeroase exerciții în state precum SUA, Germania, Ucraina, Norvegia, Slovacia, Bulgaria și Republica Moldova.